Dacă ești nou, abonează-te la canal și apasă pe clopoțel ca să primești notificare atunci când postez sau când fac live. Respect! Salutare, bă, fraților, și bine am regăsit la un nou episod din seria noastră de Critical Ops. Astăzi, după cum v-am zis, o să ne jucăm aici un deathmatch pe Biureau. Vreau să mai fac clipuri de genul pentru că s-au întâmplat foarte multe chestii între timp încât n-am mai postat Critical Ops. Doar am făcut livestream-uri cu această serie și n-am mai făcut clipuri cu această serie și da, o să vorbim pe parcurs despre un subiect. Am ajuns și eu, după cum vedeți aici, am ajuns și noi master după, nu știu, foarte mult timp, adică n-am jucat foarte, foarte mult timp ca să ajung master și hai să vă spun o chestie, băieți, legat despre noob și chestii de astea, să vă învăț un lucru pe care cred eu că e firesc și e destul de adevărat. Într-adevăr, mai jos și prost, mai jos și bine, că așa îi, știi, nu se poate. Dacă îmi dă asta la mă las. Ok, în fine. Hai să vă spun cum este chestia. Deci, tu ăsta care te uiți la mine în momentul ăsta, dacă ești mai bun ca mine, cel puțin crezi, tu când joci un rank sau când joci ceva, joci mereu bine? Nu. Deci n-ai cum. Adică cel puțin așa e la mine. Eu poate într-o zi o să joc super bine și dau clutch la toată echipa și dau ace și fac nu știu câte kill-uri și nu știu ce. Și mai sunt și zile în care joc ca o bâtă, ca o cizmă și de obicei așa se întâmplă pe livestream-uri. Deci nu joc bine deloc pe livestream-uri, nu știu ce, dar nu pot să joc pe clip, mai joc sau nu știu, depinde. Deci sunt meciuri în care joc foarte, foarte bine și sunt meciuri în care joc ca o cizmă. V-am mai spus, deci ca să înțelegeți și voi ca cum stă treaba asta cu noob-ul și cu chestiile astea, pentru că noob înseamnă să joci prost în continuu. Deci în continuu. Voi m-ați văzut doar așa, gen pe livestream-uri și pe clipuri. Dar, na, nu mereu joc prost. Hai că m-a făcut asta cu arma aia super cancer. Dar, eu zic că de la ultimul clip pe care l-am postat cu această serie, clip, subliniez, este o evoluție destul de bună, fraților. Adică, joc destul de bine pentru rankul pe care l-am. Și, da, o să mă învăț, evident, și poate într-o zi o să ajungem și Special Ops, cine știe, Doamne ajută. Chiar vreau să ajung Special, bă, dacă nu m-ar face un nou pus pe la spate, ar fi ok. Deci, dacă nu v-ați dat seama, jucăm pe Biureau. Și, da, deci, să-mi lăsați și mie în secțiunea de comentarii părerea voastră, că e adevărat despre ce spun eu acum. Gen, bă, joci bine un meci, joci bine două meciuri și la un moment dat tot pierzi, știi? Pentru că așa îi, n-ai cum să joci atât de bine mereu, pentru că uite, sunt zile în care poate tu n-ai chef, dar te obligă ăstea, prietenii tăi să joci, știi? Și până la urmă joci și uite, nu joci bine sau, nu știu, se întâmplă să joci prost, pentru că așa îi și așa a fost mereu, adică n-ai cum să joci mereu, mereu, mereu bine, n-ai cum, deci n-ai cum. Este total firesc chestia asta. Nu, stai mă, gămieși, fuck it, uite, vezi acum. Și na, deci e și normal să duci așa, știi? Ok, hai. Deci l-am văzut pe ăla din stânga, dar am crezut că nu mă observă. Avem 10 cu 6, v-am spus. Deci eu mai joc și bine, mai joc și prost. Și cam asta sper să închidă toate gurile astea rele pe care nu le bag în seamă. Dar totuși, dacă îmi spuneți pe live că sunt noob, asta nu înseamnă că sunt în general noob. Pentru că poate joc bine, poate nu joc bine mereu, dar totuși joc. Deci n-aveți cum să-mi spuneți mie că eu joc chiar atât de rău. Adică, na, aimul meu a început să fie mai bun și chiar se vede, o, nu știu, evoluție. Eu zic că se vede, frate. Adică eu zic că se vede. Și, na, deci, double kill frumos. Și mulți mi-au spus atunci la clipul ăla cu nu versus pro, asta dacă mori pe cineva cu double kills, asta nu înseamnă că ești bun, știi? Hai mă, băi, dădeam despre capului și era cu AVP-ul fumul. Și, într-adevăr, are și el dreptate la chestia asta, dar nu înseamnă că sunt noob. Dacă eu joc prost un meci, două, trei, poate în ziua respectivă, nu joc bine pentru că nu joc bine, știi? Dar nu joc în general bine. Prost, pardon. Îmi pare rău că vorbesc
prostii sau mă încurc, dar este ora 12:20 noapte și na, sunt destul de obosit și trebuie să filmez pentru că, na, așa trebuie. Și vă mulțumesc, fraților, pentru 4750 de abonați. Atâția abonați în momentul ăsta, bă, și m-a enervat ăsta. Hai mă, cretinule, vină cu a. Și da, deci să-mi spuneți în secțiunea comentarii dacă am avut dreptate, nici măcar, deci dacă am avut dreptate, măcar 10% din ceea ce am zis eu până acum. N-am tras, deci n-am tras. Hai, te-am făcut easy. Deci, eu zic că am avut dreptate și destul de rațională gândirea asta, știi? Pentru că nu poți să joci mereu, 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 bine. Hai, bine, că te știu. Dar dacă nu mă faci unul din stânga. Și... hai că nu vreau să stau chem, că după asta îmi spuneți că sunt noob. Deci dacă îl fac pe ăsta... aim-ul meu, nu. Hai să ne jucăm și puțin AVP. Oricum, nu prea știu să joc foarte, foarte bine cu AVP-ul, dar față de primul clip, acum ceva timp din care am mai făcut clip, e destul de diferit. Shit, m-a făcut ăla. SG-ul vieții, fraților, SG-ul vieții. Și da, aveți și Instagram-ul meu în descriere, dar frumos dați și mie un follow dacă vreți. Pentru că, na, m-ar motiva și, na, nu știu, să văd acolo că îmi dați follow, ar fi super, ok? Ok, fuck it, bă, deci uite-l pe ăsta cu SG-ul, mă, frate, cu SG-ul, ce rank e ăsta, mă? Am înțeles, am ranked cu 10.000 de kill-uri, am trezut să văd și pe asta. Deci mă enervează omul ăla. Ok. Uite-l. Mai este unul. Hai, ieși. Te îngură cu SG-ul tău. Ok. Hai să mergem pe mid cu AVP-ul. Ia să vedem. Facem și noi un kill la AVP? Facem, cum să nu facem. Facem, facem, băieții. Da, deci eu zic că e evoluție destul de bună. Gen, na, am terminat și PES-ul și asta nu spune că ești bun, dar am jucat de foarte mult timp jocul ăsta, adică de când mi-am luat telefonul ăsta nou și asta fiind de vreo 2 luni, 3, cam așa. Ok, am pierdut din păcate, dar nu contează, nu pentru asta am intrat în acest room. Am făcut 22-11, un scor destul de slăbuț, dar credeți-mă și pe mine că a fost o zi destul de încărcată și na, filmez și târziu și trebuie să mă bag la somn pentru că trebuie să mă trezesc dimineața pentru liceu, dar nu contează chestia asta. Am zis să vă filmez și vă spun și chestii pe fundal acestui clip. Eu zic că am avut dreptate măcar 10%. Deci dacă mă credeți că am avut, nu știu, măcar 10%, spuneți în secțiunea comentarii dacă credeți. Și n-am o rație atât de bună, dar da, la asta, la custom game, să zicem că am o rație mai cât de cât, dar la rank nu am așa foarte, foarte bun, am 2374 de kill-uri și 2000 de dead-uri. Și la custom games 12.000 și 9.000 de kill-uri. Na, asta e destul de ok. Ce să vă mai iertați, vă mai arăt ce mai am pe aici. Deci, am pe ăsta, am pe ăsta, am pe ăsta, la... ăsta e singurul skin pe care îmi place. Pe care îmi place, ok, ăsta, de la PES. Ăsta normal, ăsta un trash, ăsta un trash, M4 de la ăsta, de la PES, ăsta l-am primit la Winterfest sau nu știu, la o cutie. Ăsta AUG-ul tot de la Winterfest, ăsta tot de la PES. Ăsta de la PES și astea le-am primit așa. Uite și ăsta de la PES și astea le-am pe AVP, am două. Am zis să joc cu ăsta Super Splasher și pe ăsta l-am primit de la Winterfest. Și cam asta am făcut după foarte mult timp în care n-am mai postat, vreo 3 săptămâni am postat clip cu Critical Ops și uite, sunt foarte multe chestii, uite, vă arăt și setările mele pe care le-am în momentul ăsta. Și cam așa am eu, dacă vreți să așa, control am așa, control-o, așa, mulți mi-au spus de ce joc așa și ăsta îi la graphics, cred că nu vă interesează chestia asta și la audio așa. Bă, băieți, cam asta a fost și clipul de astăzi, sper că v-a plăcut, deci sper că am lămurit chestia asta cu noob și cu pro și cu chestiile astea, cu 1v1 și cu chestii de astea, chiar nu mă interesează cine e mai bun între mine și tine, ceea ce mă interesează pe mine este, adică sunt doar eu, adică eu, pentru că eu. Vă mulțumesc de vizualizare, am fost la Lențiu, deci lăsați în secțiunea de comentarii părerea voastră despre această idee pe care am spus-o eu acum. Și da, vă mulțumesc de vizualizare, nu uitați că aveți Instagram-ul meu în descriere și v-am pat, ceau bă, frate, bă, bă.